Satul meu, sâmbătă de la ora 7 pe TVR3, o ediție în premieră. Și noi mergem mai departe, pentru că în această seară, la Regiunea în Obiectiv, am plăcerea să stau de vorbă cu artistul Dan Perjovski. Este unul dintre cei mai apreciați artiști contemporani români, iar desenele sale cu mesaje sociale și politice au fost expuse pe pereții celor mai mari galerii de artă, nu din România, ci din lume. Bună ziua și bine ați venit la noi! Bună ziua! Bine ați venit sau revenit la Iași? Da, eu revin destul de des. Da? Da, da, da. Când ați fost ultima oară? Nu mai știu, a fost o, dacă nu mă înșel, la Meru. Mai bine să fac workshop-uri sau lecture-uri sau am fost implicat în diverse proiecte artistice, mai mici, mai mari. Dar de perioada studenției? Cum vă aduceți aminte? Am văzut un reportaj mai devreme la noastră cu creva studenților în 87. I-am terminat în 85, dar se tăia curentul și atunci. Na, na. Deci am prins condițiile alea groaznice. Cum era în cămin? Nasol. 6 oameni într-o cameră enormă, dar nu-mi dau seama cum am stat cu 2 pictori și 4 sculptori. Erau condiții dure și atunci când sistemul comunist a început să crape definitiv, chiar au fost dramatice condițiile astea. Adică nu-i de mirare că oamenii aia 2 ani mai târziu ieși pe stradă. Și totuși, de ce ați ales Iașul atunci? Frate, mi-a terminat viola la conservatorul George... Și eu am terminat conservatorul George Enescu, secția pictură. A, da! Așa era! Când da. M-am dus la repartiție și să-ți dea filarmonica atelier. Așa a fost. Eu nu știu de ce frate mi-a studiat aici muzica, dar pe vremea lumea a uitat, dar nu intrai la facultate decât dacă te pregăteai, adică dacă dădeai o sacoșă de bani domnilor profesori să te pregătească pe stilul fiecarei facultăți. Și eu n-aveam pile și relații și prin frate mi-am ajuns la niște studenți de la sculptură care mi-a mai arătat, știi? De asta am ajuns aici. Au trecut 30 de ani de la Revoluție, se fac în curând 30 de ani. Cum simțiți dumneavoastră toată perioada asta? E încă o perioadă de tranziție? Că peste tot se vorbește de perioada de tranziție. Când se încheie perioada de tranziție, de fapt? Păi, și în America e o perioadă de tranziție. Și în toată lumea asta e o perioadă acum de tranziție dintr-un tip de societate într-altul. Și când o să se încheie asta? Niciodată. O să fim așa într-o continuă? O să fim, cum o să fim? O să fim în etape în etape în ceva care nu știe nimeni cum va fi. În cazul nostru, noi am proiectat o tranziție de la o societate dictatorială la una democrată. Aia, să zicem, că am rezolvat-o cât de cât. Dar restul lumii din jurul nostru se schimbă și noi va trebui să ne schimbăm atât cu ea. Mă întrebați de Revoluție. Păi eu, până la Revoluție, am fost mut. Da. Și după Revoluție am avut și eu voce. Adică din cauza că niște cetățeni, concetățeni de-ai mei, au avut curaj să se iasă în stradă și să moară, sunt eu artist astăzi și vin aici să desenez pe tramvaie. Dacă nu mureau ei, nu stăteam noi de vorbă în clipa asta. Dar mai țineți minte ce făceați la Revoluție? Da, eram la Sibiu, mă trânteam pe burtă să nu tragă ăștia în mine. Ce vârstă aveați, pot să vă întreb? 28, 28 de ani. 28, da. Deci am prins Revoluția la Sibiu, unde orașul a avut nefericirea să aibă prim secretar pe fiul dictatorului. Cu alte cuvinte, era împănat de securiști și de armată orașul. Și s-a văzut că e unul din orașele martiri în care lumea chiar a murit pe străzi. Da, da. Deci uităm un pic cu toții și avem marele talent strămoșesc să ne demitizăm miturile. Revoluția din România e, vedeți că vine acum decembrie, ies toate teoriile, conspirațiile, rușii, Mossadul, americanii, toți au făcut, numai noi nu. Eu am fost pe stradă și am văzut oameni făcând această revoluție cu corpul lor. Deci pentru mine, personal, și pentru oamenii ăia, indiferent ce probe vor veni la dosar, a fost o schimbare de paradigmă gigantică. Eu am câștigat libertatea de a vorbi atunci și nu mai dau înapoi. Da, pe de altă parte, eu n-am trăit perioada respectivă, dar mergând cu taxiul, sunt mulți taximetriști care îmi vorbesc de... care au așa nostalgia perioadei respective, care îmi spun, domnișoară, știți că în perioada respectivă era siguranță, aveai un loc de muncă, aveai o casă. Resimțiți nostalgia asta? Eu nu. Pentru un artist, o societate dictatorială e ceva crunt. Deci dacă puteți să vă imaginați că orice expoziție de artă vizuală avea 3 comitete de cenzură conduse de oameni tot mai proști și mai imbecili,
Deci pentru un artist aceste lucruri sunt mortale, da? Pentru lumea care vrea să uită, trăiește doar ca să pentru prețul laptelui, o fi altfel, știți? Ama să nu fiu foarte critic. Lumea se raportează în general la o societate stabilă, chiar dacă era nasoală, dar era aceeași. Da. Era același fel de nasol și poporul frate român s-a adaptat, adică știa să scoată salamul prin gard, avea relațiile lui, să obțină doi jumeri în plus sau un crembuș, pentru libertatea și bucuria vieții era să ai acces la crembuș. Și atunci pot să înțeleg că pentru multă lume acel tip de siguranță, bine, față de nesiguranța de azi, e o problemă. Dar lumea, știți cum alergau românii cu antene pe câmp să prindă un meci de fotbal? Parcă era o țară de nebuni, inventau de la să prindă, eram cu totul izolați, lumea uită chestiile astea. Și uită că le era frică de să nu spun la televiziune cum, să vorbească liber și acasă, știți? Adică lumea uită că acea societate a intrat până în familii. Corpul femeii era corpul partidului. El trebuia să producă copii pentru partid, da? N-aveai voie să fii bun sau nu spuneai un banc mai cu partidul, cu prietenii tăi, că nu știai care e informator la securitate. Lumea uită lucrurile astea. Da. Când marea lor, visul cel mai mare era să aibă o carpetă cu răpirea din Serai, cam acolo mergea nivelul cultural, știi? Însă noi vedem acum imagini cu tramvaiul Libertății, dumneavoastră... Îți dai seama, am ajuns să desenez pe tramvaie? Desenat da. și pe tramvaie. Dați-mi mai multe detalii despre acest proiect. Păi e un proiect extrem de interesant care se face aici la Iași cu fundația asta, că de-aia mi-a și spus Tram Club. Eu sunt tramvaiul numărul 15, cred. Da, 15. Și împreună cu oamenii ăștia de la regia asta, nu-i mai știu, autonomă sau împie de la tramvaie, care mi se pare extrem de deschisă să fac aceste lucruri. Deci e un proiect în care diverse tramvaie sunt redesignate pe anumite subiecte și circulă pentru un anumit timp în acest oraș. Și e o idee foarte mișto, că e de fapt un muzeu pe roți, e o expoziție pe roți, știi? Și chiar există unul ăla de literatură în care ai cărți înăuntru. Așa este, noi ne plimbăm în fiecare zi cu ele. Așa. Problema e că numai pe afară sunt vopsite, înăuntru e leopardul. Dar oricum sunt foarte frumoase și foarte artistice și dau așa o notă specială orașului. Da, mi se pare un proiect foarte interesant, mai ales că are în fine, deci se adresează tuturor gratis, nu? Nu mai te duci tu la cultură, vine ea la tine. Eu am venit special pentru că e tramvaiul despre revoluție. Era în prima, acum zice libertate, ca să nu... Da. Despre libertate, pentru că Iașu trebuie să-și aducă aminte că e orașul care a început domino în România, nu? Pe 14 decembrie, pe urmă a apărut Timișoara, pe urmă București, pe urmă restul țării și o parte din țară încă n-a trecut prin revoluție, mai încă n-a ajuns la lume. Dar... ce se vede acum, 1989 a fost un an extrem de important, că nu numai revoluțiile în țările din Est, numai țările din Est și-au căpătat libertatea, dar e anul în care începe sfârșitul apartheidului în Africa de Sud, e anul în care se face un coridor uman în țările Baltice și asta înseamnă începutul eliberării acelor țări de Imperiul Sovietic și mai e anul lui Tiananmen, e marea demonstrație în China, deci a fost un an fabulos, așa dacă stai să te gândești. Ce mesaje avem pe tramvai? Uite, țara mea de la Tristan Țara. Țara, da. Adică și eu, știi că vorbeați de tradiție mai devreme astea cu urături, și eu sunt tradițional, fac parte din tradiția avangardei. Democratic. Democrația, dar se duce așa în jos. Da. Dacă nu ești atent, dispare și democrația. Deci sâmbătă de la ora 12. Sâmbătă de la 12 se lansează oficial acest tramvai, care, vă spun, e numărul 15 într-o serie întreagă de tramvai. Nu pot să nu fac o remarcă și despre desenul dumneavoastră cu Palatul Culturii, Palasul Culturii. Palasul da. Culturii. Yeah. Yeah. L-aveți notat acolo care nu l-am aici, sunt ăstea care țin de tramvaie cu Revoluția, pentru că eu când fac un proiect îmi revizitez niște desene care am făcut pe anumite subiecte și aici am centrat tot ce se leagă de democrație, Revoluția și așa.
Povestea cu Palace e în felul următor. Eu sunt foarte sensibil la diverse subiecte sociale sau culturale și diverse grupuri de activiști din țară cer să particip vizual când se întâmplă ceva. Eu sunt foarte mult legat de Iași, că am făcut parte din campania asta cu Iași și cu teii lor, dar trebuie să pună teii la loc. Să ia sălcile japoneze, să le ducă la loc în Japonia și le băgăm teii la loc. Nu, dar vreau să spun, atunci ce se întâmplă? Și administrațiile sale noastre trebuie să înțeleagă că orașul e un oraș nu de momâi, ci viu. E un oraș viu. Orașul reacționează. Tu poți să ai planurile tale magnifice, dar dacă oamenii au altă părere, trebuie să ții cont de ei, pentru că ei ești în slujba lor. Și ăla a fost un moment foarte interesant în care administrația a trebuit să dea înapoi, pentru că mișcarea civică a spus: bătrâne, nu te atingi tu de mirosul, de cum arată astea, lasă-ne. Știi? Și îmi pare bine. Deci eu fac ca artist vizual, fac parte și mă asociez cu acest tip de discuție în societatea modernă, care înseamnă că guvernantul și guvernații sunt pe același plan, nu e unul mai sus și unul mai jos. Mă uit la carnetelul acela cu această curiozitate. Ce vă mai preocupă în această perioadă? Că acolo vă treceți ideea. Nu, eu fac un carnețel de câte ori am un proiect. Da. Deci cumva, pentru că proiectele mele sunt pe zidurile muzeelor din lume și până când se termină expoziția se șterg. Nu se pictează peste. Dar ele rămân ca idei în carnețelele astea. Cumva tot ce am făcut eu ca spectacol s-a dus. Ca la teatru, eu sunt un fel de dansator în lumea asta. Dansez și spectacolul s-a dus. Cine e nemuritor? Cine oare o fi nemuritor? În afară de piramide, nu mai rămâne nimeni. Deci, eu rămân în urma unui proiect un alt tip de carnețel de genul ăsta, care e un fel de bancă de date de idei. Pentru că eu lucrez idei, eu sunt mai puțin... Apropo de facultatea care m-ați întrebat și care mi-a instruit mâna, între timp, în 35 de ani, mi-am instruit și eu capul. Apropo de instruire, în această seară mai aveți o întâlnire la Transit. Da. Să amintim și de ea, de la ce oră? De la 7:30 la Centrul de Artă Contemporană Transit, care e unul din centrele de artă contemporană cele mai bune în această țară, la dumneavoastră în oraș. La noi. Deci, întâlnire în această seară și nu uitați de sâmbătă de la ora 12. Dar au numai așa un spațiu ca biroul ăsta, așa. Oamenii buni în cap. Nu uitați, e sâmbătă de la ora 12, tramvaiul Libertății. Pornește din rond Târgu Cucu. Sau? Târgu Cucu, așa. Din Târgu Cucu, de acolo. Și e gratis, se ridică în tramvai și se face un tur cu el. Deci dacă lumea vine, are și un drum pe gratis. Vă mulțumim foarte mult. Cu un plăcere și altă dată. Și la alte tramvaie. Și la alte tramvaie. Vă mulțumim și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Gata pentru astăzi. Ne întâlnim și mâine, tot de la 16 la Regiunea în Obiectiv.